Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Uitați de tot ce credeți că știți despre ceasurile de la Garmin, pentru că astăzi nu vorbim despre încă o evoluție a ceasurilor lor, rotunde, niște tancuri, vorbim despre o revoluție, aș zice mai degrabă un fel de declarație de război trimisă direct în curtea celor de la Apple, pentru că acesta este un Garmin Venue X1. În următoarele minute o să încercăm să-l disecăm și să vedem dacă merită cei 4.000 de lei pe care îi cere Garmin. O să aflăm împreună. Prima dată să trecem de primul contact, șocul estetic. Pentru că atunci când îl vezi și scoți din cutie zici, bă, stai puțin, ăsta chiar e un Garmin? Asta a fost și reacția mea. Și pe bună dreptate, dacă îl pui încă o dată lângă un Fenix de top, cum este 8 Pro, un ceas rotund, robust, ziceam, un tank, e acel ceas pe care îl vezi la mâna tuturor fanilor Garmin, X1 pare total pe dos, aruncă toate convențiile Garmin pe geam. Dacă le pui încă o dată unul lângă celălalt, nu te șocheze doar forma, ci mai ales grosimea. Avem un ceas foarte subțire și un ecran rectangular, îi se spune squircle. Squircle adică square și circle. Uite la capitolul construcție, spre exemplu, cât de subțire se vede diferența. Dar pe stânga nu mai am niciun buton, am doar un difuzor în partea asta de aici, microfoane și două butoane pe partea din dreapta. Mai exact, este un display AMOLED superb de 2 inch, unul dintre cele mai mari display-uri puse vreodată pe un ceas. E protejat cu safir, foarte important, material pe care îl găsești de obicei pe ceasuri de lux sau pe cele super rugged, pentru că este mega rezistent la zgârieturi. Dar piesa de rezistență încă o dată este grosimea, 7,9 mm, e ridicol de subțire și, datorită carcasei de titan, este și incredibil de ușor, safirul este un pic mai greu. Pe mână însă uiți că e acolo. E o plăcere să-l porți toată ziua, iar la sală, pentru mine, e, aș putea zice, un game changer. Pentru că eu vin de pe acest Fenix, îl iubesc, dar la antrenamentele de forță, însă la flotări, mă incomodează de fiecare dată. Tocmai de aia porți și această brățară din velcro. Cu X1, problema a dispărut. Subțirimea ajută enorm, dar mai ales forma. Este pur și simplu ușor de uiți că este acolo și poți să faci toate mișcările astea în orice poziție. Fie că faci ridicări, împins la piept, alergare, orice, uiți că este acolo. Da, forma rotundă este clasică și ne place tuturor. Cred că pentru cei care vor un ceas care să potrivească cu stilul lor de viață mai activ, dreptunghiular mi se pare mai tare. Hai să trecem însă mai departe, că frumusețea e trecătoare. Da? Pe mine mă interesează partea funcțională, dar și ce este sub capotă. Display-ul AMOLED de 2 inch nu e doar mare. Display-ul are o rezoluție de 454 pe încă 454 de pixeli. Asta e o densitate excelentă pentru un ceas, este foarte clar. Watch face-urile sunt vibrante, se văd foarte natural și luminozitatea, Garmin vorbește de 2000 de niți. Practic, dacă te duci afară în soarele verii de la prânz, o să-l vezi foarte clar. Asta e o chestie iarăși care m-a surprins foarte tare. Problema care este că nu o să poți să faci chestia asta la nesfârșit, o să ai mari probleme de baterie dacă stai cu ceasul toată ziua și te uiți la el în soare puternic, e valabil și la telefon. Dar important e că se vede impecabil atunci când ai nevoie. Orice notificare, hartă, totul este cristal. Ecranul acesta nu doar că este mai luminos, dar insist, este mai clar, pentru că uite și tu cât de clar se vede acest watch face, poți să-l mai schimbi, dar ora se vede mare, se vede complet, numărul de pași, toate datele astea biometrice, inclusiv body battery, care eu sunt mare fan, toate lucrurile astea sunt la îndemână și uite cât de mari se văd glansurile. La capitolul software, cei de la Garmin stau foarte bine câtă vreme ești în ecosistem. Dacă recunoști designul ăsta și ești deja familiarizat cu el, este super în regulă. Este cea mai vizibilă, cea mai mare formă în care mi-am văzut până acum body battery, spre exemplu, training readiness, temperatura corpului, că am și senzor de temperatură, nivelul de stres sunt un pic agitat, pașii, sleep score-ul, toate datele astea pe care utilizatorii de Garmin le recunosc. Dar uite și tu, bateria, încă o dată, ieri era plină. Avantajul este, ce am observat, un lucru important, este că bateria mai nouă se încarcă destul de repede. Am observat că are o încărcare mai rapidă decât la generațiile anterioare. Vei avea însă nevoie de aceleași cabluri proprietare de la Garmin, pe care să nu le pierzi, că pe original sunt destul de scumpe. Să vorbim și de senzori. Inima ceasului este senzorul Garmin Elevate Gen 5. Tehnic vorbind, Elevate Gen 5 are un aranjament de LED-uri verzi și fotodiode care oferă o acuratețe mai mare a pulsului.
Pe lângă el avem aproape tot arsenalul. Mai avem altimetru barometric pentru a măsura etajele urcate, spre exemplu, sau escalada, busolă, accelerometru, giroscop și un senzor Pulso-X pentru, evident, saturația de oxigen, care ne interesează mai ales la efort. La capitolul stocare avem 32 de giga, ceea ce înseamnă mii de melodii direct pe ceas, dar mai ales hărți preîncărcate pentru toată Europa. Iar interfața se mișcă unt. Nu are nici un lag. Este cel mai frumos ceas de la Garmin pe care să te uiți pe hărți. Zoom-ul este instant. Asta este partea însă care mi se pare foarte utilă, dar încă o dată o să-ți dreneze foarte mult bateria. Este pentru cei care stau mai mult în oraș, nu se duc neapărat pe munte, că nu știu câte expediții o să poți să faci cu cele 16 ore de autonomie în GPS. Hai să mai vorbim un pic despre partea de software. Îmi plac glansurile, îmi place cum se navighează, dar va trebui să te obișnuiești cu mai puține funcții pe care le vei accesa rapid. Pentru că, neavând butoane pe stânga, te vei obișnui să tragi de sus în jos pentru notificări, pe astea le-am mai văzut, și de jos în sus pentru aceste glansuri. Dacă tragi de la stânga, momentan nu se întâmplă nimic. Dacă apăs o dată aici dreapta sus, o să am activitățile și am acces rapid și la o parte din funcțiile de pe ceas, cum ar fi harta, care, iarăși, vă spuneam, mi se pare spectaculoasă. Uite și tu cât de clară poate să fie. Că vorbeam despre zoom, hărțile acestea sunt preîncărcate, nu am în momentul ăsta nicio conectivitate online, hărți super precise, pot să navighez pe ceas și pot să ies doar cu el dacă este nevoie la antrenament. Toate hărțile astea sunt direct pe ceas în momentul ăsta. Hai să vorbim și de câteva compromisuri un pic mai dureroase. Experiența de zi cu zi este faină dacă vii de pe un Apple sau de pe un alt Garmin și nu faci expediție. Conectivitatea cu iOS-ul și cu Android-ul sunt solide. Aplicația Garmin Connect, un pic aglomerată, dar este un monstru de date. Este cea mai complexă și mai detaliată aplicație pe care o poate oferi un ceas în momentul ăsta. Problema care este că acel Connect Plus încă mă lasă un pic nelămurit. Connect-ul îți oferă atât de multe informații încât dacă știi ce să cauți, îți vor fi la îndemână. Dar îmi doresc un pic de AI ca să aflu și mai mult. Ecosistemul însă Garmin e un pic complicat. Mi se pare prea închis. E 2025. Avem nevoie de mai multe aplicații terțe și de o integrare mai ușoară. Trebuie să convingi programatorii să vină și pe platforma ta. Și mai cred că trebuie introdus acces nativ la un large language model care să nu fie neapărat de la Garmin, că încă nu vă pricepeți la inteligența artificială, serios. Pentru că aș vrea să pot să-mi întreb ceasul care e pulsul meu mediu sau care este în timpul antrenamentului sau cum am dormit azi noapte sau ce aș putea să îmbunătățesc fără să mă apuc să stau doar prin 10 meniuri. Din aplicație o să setezi și Garmin Pay, pentru că poți să și plătești cu ceasul, iar pentru Garmin Pay de obicei pun în spate un card de la Curve, dar tot mai multe carduri din România sunt ușor de folosit. Le am pe cele de pe ceasurile celelalte, trebuie doar tot timpul să le transfer de fiecare dată. Mai place, spre exemplu, că pot să-mi personalizez mesajele de dimineață și cele prin care răspund la apeluri sau le refuz. Toate setările, aproape toate setările ceasului sunt și aici în aplicație. Însă, la partea asta de colectare de date, aplicația este genială. Faptul că eu mi-am customizat și vreau să văd de fiecare dată scorul de somn. 87, nu sunt cel mai mândru de scorul meu, că am dormit un pic mai puțin, dar văd de ce. Apoi pot să-mi văd nivelul de energie, body battery, o chestie foarte specială de la Garmin, care mie îmi place în mod special. Câți pași am făcut astăzi, cum arată ultimele mele antrenamente, cum am antrenat cu ceasul și îmi face inclusiv recomandări de sănătate, cum ar fi acest sleep coach. Diseară trebuie să dorm 8 ore și 10, să recuperez după noaptea asta. Iarăși, toate glansurile, chestiile astea, foarte multă informație într-o aplicație pe care aș vrea să o pot interpreta ceva mai inteligent. De-aia insist eu pentru chestia asta de a introduce inteligența și oricât de mult mi-ar plăcea să avem deja o astfel de soluție, nu acel Connect Plus, încă nu este pregătit. Problema cu adevărat importantă însă, dăm deoparte asta de viitor, sunt compromisurile de hardware făcute de dragul acestui design. Cel mai mare pas înapoi e bateria. Ca să obții acest design super subțire, a fost sacrificată destul de multă autonomie. Cam cât? Păi autonomia oficială e la 8 zile. Neoficial, cu ecranul mereu aprins, o să te lupți pentru 2-3 zile. Și e un șoc pentru un veteran Garmin, care s-a obișnuit și cu 2 săptămâni sau mai mult, dar e un compromis pe care trebuie să fii sigur că ești dispus să-l faci. Încă o dată, v-am spus, e pentru cei mai urbani dintre noi. Are și niște moduri de eficientizare, de scăderea consumului, poți chiar să stingi ecranul dacă vrei să ține bateria și mai mult. Dar ăsta nu-i ceas de expediție. Battery Saver oprește conexiunea la telefon, senzorul de puls de pe încheietură și alți senzori.
Și da, în momentul ăsta o să țină mult mai mult. Zice 6 zile, se va aduce spre 2 săptămâni pentru că ecranul acesta AMOLED, care este cel mai mare consumator de resurse, se va aprinde mult mai puțin, always on-ul este stins și o să faci doar raise to wake de fiecare dată când vrei să vezi doar ora. Așa că poți să-l folosești acest ceas pe post doar de ceas. Acum, serios, după o zi la birou și o oră de sport, deja eu sunt la 65%. E decent, încă o dată, dar nu este decent de nivel Garmin. Ok? Trebuie să dăm asta deoparte. Mai am o problemă, o mare nedumerire. La 4.000 de lei Venue X1 nu are ECG, adică electrocardiogramă, și nu are nici GPS multiband. E o decizie un pic ciudată pentru cei de la Garmin să nu ofere chestia asta. Probabil în competiția lor cu rivalii au lăsat chestia asta pentru ceasurile flagship. Dar absența pe un model de vârf, din punctul meu de vedere, este cel puțin o scăpare. La 4.000 de lei e poziționat la preț aproape ca un flagship. De aproape l-a vrut să lase lucruri pentru ceasurile de top. Hai să vorbim însă de competiție. Am văzut ce poate și mai ales ce nu poate Venue X1 dacă asta te ajută. Dar cum se compară aceste plusuri și minusuri cu ce oferă rivalii pe segmente de preț similare? Păi, la 4.000 de lei, vreo 800 de euro, ceasul ăsta nu este singur pe piață. El intră într-o arenă cu gladiatori de calibru. La capitolul calibru, o să-l bată la grosime ușor pe Apple Watch Ultra 2, care e vreo 900 de euro. Ăsta este cel mai bun ceas pe care poți să-l iei de la Apple. Dar Venue X1 câștigă detașat la design, subțirime, confort și, paradoxal, la autonomie în mod smartwatch. Că se poate duce la 8 zile în loc de 2-3 zile pe Ultra. Da, poate merge și la 4, dar mai rar. Apoi, mai sunt funcții precum body battery, mi se pare foarte importantă, training readiness, multe alte funcții de sănătate care sunt ani lumină în fața celor de la Apple. Trebuie să recunoaștem asta, Garmin sunt în avangardă la tot ce înseamnă date de anduranță, de antrenament, de eficiența corpului nostru. Apple Watch Ultra 2 câștigă însă la ecosistem, pentru că App Store-ul este imbatabil și mai are și ECG, termometru pentru funcții avansate și GPS multiband. Da, integrarea cu iOS al lui Apple Watch Ultra 2 este perfectă, dar acum, pe Android, dacă este să vorbim de Galaxy Watch Pro la vreo 500 de euro, pentru utilizatorii de Android, da, Galaxy Watch pare o opțiune logică. Are Wear OS, deci ai Google Maps nativ, magazinul de aplicații este și el decent, are și un senzor de compoziție corporală și ECG. Dar bateria este cea mai mare slăbiciune a lui, la fel ca la Pixel Watch, spre exemplu, destul de similar. Acolo vorbim de 2, poate 3 zile de autonomie în cel mai bun caz. Venue X1 le surclasează complet pe ceasurile cu Wear OS la acest capitol și la calitatea construcției. Deci stă undeva între aceste 2 luni. Unii vor spune că sunt un nostalgic și o să fie adevărat. Acesta este Sony Smartwatch 2. Și uite și tu cât de tare seamănă cu acest Venue X1. Și faza tare este că și Garmin a avut un smartwatch similar pătrat în vremurile alea. Nu-l mai am aici la îndemână. Pe vremea ecranele erau dreptunghiulare, dar erau TFT. We've come a long way, pentru că pe vremea ceasurile nici măcar nu aveau senzori de puls. Și un alt ceas pe care îl mai ține aici, pe partea de dreptunghiular, ăsta era un ceas care avea și cameră. Mai țineți minte când cei de la Samsung au făcut un ceas cu senzor de puls, cu buton și cu cameră? Și după aia au scos camerele de pe ceasurile astea? Oare de ce, mă întreb? Găsești pe AliExpress la niște bani foarte puțini ceasuri de spionaj cu așa ceva. Ok, dar hai să vorbim și de competiția internă de la Garmin, pentru că Epix Pro e tot cam pe acolo, la vreo 950 de euro. De ce să-ți iei un X1 când poți să-ți iei un Epix Pro, ca să ai ecran AMOLED, dar și o baterie mai bună și toți senzorii? Răspunsul, trebuie să mă întorc la început, e legat de stilul tău de viață, de ce vrei de la ceas, cât de mult stai în oraș, pentru că Epix este un tool, e o unealtă, e gros, e greu, e făcut și pentru munte. Venue X1 e o declarație mai degrabă încă o dată de design, de stil. E un ceas pe care îl porți și la un costum sau la o ședință și apoi mergi direct la sală, fără să simți că ai o cărămidă pe mână, la sală, dar și la costum să se potrivească cât de cât, în funcție și de brățări pe care, apropo, poți să le schimbi cum vrei tu. Ok, am văzut tehnologia, am văzut compromisurile, l-am pus față în față cu rivalii. Acum, hai să vedem, să tragem o linie. Garmin Venue X1 mi se pare cel mai frumos și mai confortabil ceas făcut vreodată de Garmin. Punct. E o bijuterie tehnologică din punct de vedere al designului industrial. Pe mine m-a câștigat. Poți să-l cumperi însă dacă, 1. Vrei cel mai subțire, mai ușor și mai elegant smartwatch de pe piață pe care să-l porți non-stop, în special la sală. Că poți să și dormi cu el fără probleme, îți monitorizează somnul, excelent la acest capitol.
2. Estetica și un ecran mare superb sunt, iarăși, chestii care sunt foarte importante. Și 3. Bugetul, dacă nu este o problemă și ești dispus să sacrifici acea autonomie legendară Garmin, dar și câțiva senzori de top pentru un design spectaculos. Dacă vii din ecosistemul Apple, dar ești frustrat de bateria slabă de pe Apple Watch sau de pe Ultra și de datele de fitness un pic superficiale, acesta este, să zicem așa, un pod perfect. Este o variantă de trecere. Îți recomand totuși să le eviți dacă, încă o dată, te încurcă autonomia, pentru că dacă pentru tine o săptămână de autonomie e importantă, ăsta nu e ceasul. Un Venue 3, un Phoenix, un Epix sunt alegeri mult mai sigure și mai logice. Le-am mai arătat aici, sunt convins că fanii Garmin le știu. Dacă ești un atlet de performanță și ai nevoie de cea mai bună precizie GPS, din nou, nu e neapărat pentru tine. Dacă ai nevoie de toate datele de sănătate posibile, iarăși, dacă ai nevoie de ECG, iarăși nu e pentru tine. Și dacă vrei cel mai bun raport preț-performanță, pentru că lifestyle. În concluzie, X1, Venue X1 este un pariu un pic riscant pe design. E un pariu scump, dar este incredibil de arătos și mai ales de plăcut la purtat. E dovada că Garmin încă mai știe să inoveze și ne surprinde, dar o face cu niște sacrificii un pic greu de înghițit la acest preț. De ce cred eu chestia asta? Pentru că au destul de multe ceasuri. Te pot împinge să alegi în toate direcțiile. În momentul acesta, la producție industrială, Garmin sunt top. Pot produce orice formă de ceas. Nu este singurul lor ceas dreptunghiular. Au mai făcut Venue Square, SQ în trecut și alte iterații de genul ăsta. Inclusiv pe Venue, dacă vrei ecran AMOLED, există în variantă rotundă. Mi-au plăcut foarte mult ceasurile alea. Variantele de damă mai mici, iarăși, sunt foarte simpatice. Ai de unde alege din ecosistemul lor, senzorii sunt buni de ani de zile, bateria este legendară pe cele mai multe ceasuri și te pot împinge încă o dată să alegi de unde vrei tu, cu o singură condiție, să nu te încurce neapărat prețul, pentru că dacă vrei doar să alergi cu un ceas de la Garmin, există și Forerunner și vei economisi foarte mulți bani. Cam acestea sunt însă impresiile mele, dar sunt tare curios ce părere aveți voi. Știu că mă urmăresc și oameni care sunt în acest ecosistem și sunt atenți la detalii și diferențe între aceste ceasuri. Vă câștigă designul ăsta? Mie îmi place, dar ție îți place? Vrei un ceas de sport dreptunghiular de 2 inch, dar super subțire, cu baterie care ține ceva mai puțin? Pentru că acesta este sacrificiul pe care trebuie să-l facem dacă vrem, încă o dată, design și ecran mare și frumos. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. O să mai folosesc acest ceas în perioada următoare și mai revin cu impresii mai încolo. Ca să le vezi, poate te abonezi. Dar până data viitoare, să vă fie numai bine!